Adela, difuzat pe Antena 1. Actorii au început filmările pentru ultimul sezon al proiectului, sezonul cu numărul 4. Serialul produs de Ruxandra Ion, Adela, difuzat în fiecare joi, de la 20:30 la Antena 1 și care se bucură de o distribuție de excepție și o echipă de producție cu o vastă experiență, a început deja filmările pentru ultimul sezon al proiectului. Cel de-al patrulea sezon al seriei va aduce în prim plan noi personaje, povești de dragoste, adevăruri, regrete, dar și victime colaterale, prinse în lupta dintre bine și rău. Telespectatorii vor putea fi martori la evoluția relației dintre Mihai și Adela, în vreme ce familia Andronic va lucra împreună să pună la punct un plan care să îl demaște pe Lucian și crimele lui, odată pentru totdeauna. Adela va fi nevoită să înțeleagă că singura modalitate de a fi fericită în noua ei familie este să renunțe la iubirea oarbă pentru Andreea, pentru că, deși încearcă din răsputeri să se îndepărteze de ea, ceva le aduce mereu împreună, au declarat Radu Grigore și Bianca Mina, scenariștii serialului. Sezonul 4 și ultimul al seriei începe într-o liniște aparentă. Zic aparentă pentru că în universul Adela mereu există cineva sau ceva, nu ne dăm de gol, care să perturbe această liniște. Vor fi în sfârșit fericiți cei doi. Dispariția copilului Ivauni. Lucrurile aparent simple se complică în universul Adela și liniștea refuză să-și facă apariția. De ce? Cum? Aflăm în sezonul 4 din Adela la Antena 1, a declarat Alexandru Dunaev, interpretul lui Mihai. La rândul ei, Mara Oprea Adela spune, Adela continuă să fie puternică și să-și dorească ce e mai bun pentru copilul său. Pentru ea și Mihai, el reprezintă centrul universului lor. Întâmpină dificultăți și evenimente dureroase, indiferent de cum te-ai raporta la ele, dar își păstrează speranța în vreme ce Oana Moșneagu, Andreea completează, Andrei nu este ușor nici în acest al patrulea sezon, e trădată și trădează la rândul ei, jonglează din nou între te iubesc și te urăsc. Nu-ți face ce știe ea mai bine și în sezonul 4. Adică va da tonul în modă, aducând un pic mai mult de culoare în lumea familiei Andronic, își va iubi fără limită fata, pe Andreea, chiar dacă de multe ori nu prea știe să o arate, va complota în continuare cu noul ei partener de afaceri Lucian și, evident, nu va rata niciun moment să facă miștouri de toți ceilalți, cu haz și fiind la fel de mucalită ca până acum. E drept că limba română va mai suferi puțin, e drept că îți va veni câteodată să arunci cu ceva în televizor, dar tot atât de drept e că va reuși cu toate trăsneile ei, pe care evident că le va face la fiecare pas să aducă în continuare zâmbete pe chipurile telespectatorilor.